aflăm la cascada Urlătoarea. Se numește Urlătoarea pentru că face o grămadă de zgomot. Cascada se află la 1100 de metri altitudine, iar apa cade de la 15 metri înălțime. Cascada Urlătoarea se află în munții Bucegi și vi-o recomand pentru că este o destinație minunată. Eu sunt David și vă salut din tabăra tvdicție.ro.